Dacă universul ți-ar spune astăzi un singur lucru înainte să iei cea mai importantă decizie din viața ta, l-ai asculta, luna plină din 29 iulie vine cu revelații, adevăruri care nu mai pot fi ascunse și răspunsuri pe care mulți le așteaptă de luni sau chiar de ani de zile. Astăzi vom descifra împreună numerologia zilei, mesajele runelor, ale oracolelor și ale cristalelor, vom interpreta evenimentele din lume prin simboluri și numere și la final vom deschide cartea răspunsurilor, așa că pregătește-ți încă de acum întrebarea pentru univers. Și nu uita, în primul comentariu găsești cele mai noi articole, cursuri și resurse disponibile atât în limba română cât și în limba engleză. Hai să vedem ce încearcă universul să ne spună astăzi. Bună, bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit azi la numerologia zilei, o zi 29 iulie 2026 cu vibrație 2810, 1 mai puternic, da? O lună plină, ziua începuturilor curajoase, a revelațiilor și a schimbărilor de direcție. Universul nu mai vrea să șoptească astăzi, efectiv, vorbește tare, strigă la noi. Luna plină scoate adevărurile la lumină, iar vibrația 28, 10, 1 deschide un nou ciclu de destin. Eu rămân la 10 pentru că, după cum știm, se reduce doar o singură dată. Dacă rămân două cifre, aia e. Ce trebuie să lași în urmă, ce uși noi să deschizi și ce mesaj ne transmit astăzi runele, oracolele și cristalele? O să vedem. M-am spus, vibrația zilei deosebit de puternică, un 10, un 1 de 10. 28 reprezintă experiența materială, lecțiile puterii și ale responsabilității în cuplu, în alianțe, da? E un 2 înainte de 8. Noi doi suntem puternici. 10 este roata destinului, sfârșit și început simultan. Am zis 2, s-a prezentat primul pisoi să-mi fie alături. Da, să nu fiu singurică, e o zi de forță în 2. Energia zilei ne spune nu încerca să repari ceea ce universul a decis deja să încheie. Luna plină amplifică de câteva ori această vibrație, nu întâmplător, e vibrația 10 practic. Astăzi multe persoane pot avea revelații bruște, adevăruri care ies la suprafață, decizii radicale și schimbări de direcție. Energia lunii pline favorizează eliberarea emoțională, iertarea, închiderea ciclurilor, curățarea energetică, programarea cristalelor. Azi vom avea mesaje de la cristale la sfârșit, grilă de cristale, ritualuri de recunoștință și meditații profunde. Nu uitați de meditația cu barca de cristal, se potrivește și acum. Nu este o zi pentru forțarea lucrurilor, este o zi pentru claritate. În relațiile de cuplu, energia 10 aduce foarte multă sinceritate. Dacă aveți o relație construită pe adevăr, astăzi poate deveni mai profundă. Dacă există minciuni, orgolii, manipulare, răni vechi și ascunse, luna plină le scoate la suprafață. Astăzi multe cupluri vor avea conversațiile pe care le evitau de luni întregi. Este o zi excelentă pentru cereri în căsătorie, iertare, reconciliere sinceră, stabilirea unor noi obiective comune. Nu este recomandată luarea deciziilor impulsive imediat după un conflict. Emoțiile sunt clar mult amplificate de luna plină. Pe fondul știrilor publice ne vom uita un pic pe plan global, da? Rămân în atenție conflictele armate din Ucraina, Orientul Mijlociu și mai nou în Mali, Africa, negocieri diplomatice și discuții privind securitatea europeană, preocupările economice legate de inflație, energie și comerțul internațional, dezvoltarea accelerată a inteligenței artificiale și reglementările ce urmează a fi implementate pentru stoparea, limitarea influenței acesteia. Energia 10.1 favorizează schimbările de leadership, deciziile rapide și anunțurile cu impact major. Luna plină poate aduce informații suplimentare sau clarificări în dosare deja aflate în atenția publică. Poate fi dosarul Epstein sau, de ce nu, cine a văzut Disclosure Day are o nouă perspectivă la ce ne putem aștepta în viitorul apropiat. Și nu mă refer doar la alieni, ci și la
închiderea granițelor în spațiul Schengen și alte surprize la care acum poate nici nu ne-am gândit. Din perspectivă simbolică, runele și oracolele zilei sugerează că presiunea acumulată poate conduce la reașezări și la căutarea unor noi direcții de colaborare. Însă interpretarea numerologică rămâne una simbolică și nu reprezintă, cum am spus, o predicție factuală. Trecem la runele zilei. Astăzi, Ehvaz, Tir și Bercana. Ehvaz, schimbare, mișcare, parteneriate, mutări, evoluție, da? Dar nu de unul singur, ci împreună. Tir, curaj, justiție, adevăr și victorie după disciplină. Bercana, vindecare, familie, naștere, nou început, da? Abundență și fertilitate. O zi frumoasă, împreună runele ne spun curajul produce schimbarea, iar schimbarea aduce renașterea. Așa cum e frumos la lună, plină lună nouă, tragem carduri oracol de la oracolele lunare. Am ales din Moonology, Das Mond Oracle, și astăzi a ieșit Neumond din Wassermann, luna nouă învărsător, gândește diferit, viitorul aparține celor care îndrăznesc să schimbe regulile. Și, cum scrie și pe card, bring liebe in die Situation. Conectează-te cu iubire în această situație. Vărsătorul este un umanist prin excelență. Din celălalt set de cărți oracol lunare din Mystical Moon Oracle Cards a ieșit Next Winter, cardul cu numărul 14, care ne spune să nu forțăm rezultatele. Unele răspunsuri vor deveni foarte clare peste câteva luni. Aveți răbdare, nu mai e chiar așa de mult. Din Cosmos Oracle Cards, am încercat să găsesc tot așa un set de cărți oracol aproape de lună, a ieșit astăzi Mountains, munții. Try to climb over this mountain. Obstacolele sunt doar niște teste. Muntele nu este dușmanul tău, este profesorul tău. Împreună transmite, liberează trecutul, schimbă perspectiva și urcă încă un pas. Culorile zilei: alb, albastru regal, violet și argintiu. Cristalele zilei: selenit, piatra lunii cum altfel, labradorit, ametist, cuarț transparent, apofilit și haulit. Talismanele zilei: trischelion, floarea vieții, șriantra, arborele vieții, lupul alb și luna. Florile zilei: crin alb, hortensie, floare de lotus, lavandă, iasomie și floarea soarelui. Playlistul zilei: Ludovico Einaudi cu Experience, Enya cu Only Time, Hans Zimmer cu Time, Tina Turner cu The Best, Coldplay cu A Sky Full of Stars, Imagine Dragons cu Whatever It Takes, Aurora cu Runaway și Florence cu The Machine Shake It Out. Frecvențe recomandate: 963 Hz, 852 Hz, 741 Hz, 528 Hz, 432 Hz. Mudra zilei: m-am gândit la Prana Mudra, considerată mudra energiei vitale și cred eu foarte potrivită de lună plină, deoarece susține revitalizarea, echilibrul și regenerarea. Cum se realizează? Da? Vârful degetului mare se unește cu vârful degetului inelar și al degetului mic. Degetul arătător și mijlociul rămân întinse, dar relaxate. Practică mudra cu ambele mâini, le așezăm frumos pe coapse cu palma orientată în sus, respirăm lent și profund timp de 10-15 minute și ne concentrăm pe fluxul energiei și pe intenția pe care dorim să o amplificăm, da? De lună plină profităm și noi puțin. Activități recomandate astăzi: mers în natură, înot, yoga, stretching, pilates, ciclism, alergare ușoară, meditație, dans intuitiv, curățenie energetică, încărcarea și curățarea cristalelor, bineînțeles, înainte, realizarea grilelor de cristale. Putem face proiecte și le amplificăm cu grile, da? Jurnal de recunoștință. Mesajul general al zilei: nu te teme să închizi o ușă dacă vezi deja lumina de dincolo de ea.
Trecem la previziuni pe fiecare număr de destin. Destin 1 preie inițiativa, evită impulsivitatea și canalizează energia spre proiecte noi. Curajul tău deschide drumuri, și cu 10 încă cum. Destin 2, relațiile devin prioritatea zilei, comunicarea sinceră vindecă tensiuni, sensibilitatea este și ea o formă de putere. Destin 3, creativitatea și inspirația sunt amplificate, exprimă ceea ce ai amânat. Vocea ta merită auzită. Destin 4, organizează, finalizează și consolidează ceea ce ai început. Stabilitatea se construiește pas cu pas. Destin 5, se anunță schimbări și oportunități neașteptate. Fii flexibil, schimbarea este aliatul tău. Destin 6, familia și armonia interioară cer atenție. Vindecă o neînțelegere. Iubirea începe prin echilibru. Destin 7, intuiția este foarte puternică. Meditația și studiul aduc răspunsuri. Adevărul se descoperă în liniște. Destin 8, pot apărea decizii importante legate de bani sau carieră, acționează cu integritate. Și în legalitate, prosperitatea urmează responsabilitatea. Destin 9, închei un capitol și faci loc unui nou început. Eliberarea creează spațiu pentru binecuvântări. Destin 11, luna plină îți amplifică intuiția și inspirația. Ai încredere în mesajele subtile. Lumina ta îi inspiră și pe ceilalți. Destin 22, construiești pe termen lung. Astăzi poți pune baza unui proiect important. Viziunea devine realitate prin perseverență. Destin 33, compasiunea și rolul tău de ghid sunt evidențiate astăzi. Oferă sprijin fără a te epuiza. Iubirea vindecă atunci când este însoțită de înțelepciune. Destin 44, energia zilei favorizează deciziile strategice și consolidarea unei fundații solide. Puterea adevărată se vede în echilibru și responsabilitate. În câteva momente vom deschide și cartea răspunsurilor. Dacă aveți o întrebare importantă pentru univers, este momentul să o formulați clar acum în minte și să o păstrați până la extragerea mesajului. Apoi vom extrage din cardurile oracol cu cristale și grile de cristale, pentru că astăzi, lună plină, este o seară dedicată manifestării, protecției, sănătății și abundenței. Perfect! Cartea răspunsurilor ne zice astăzi: To ensure the best decision, be calm. Pentru a lua cea mai bună decizie, fii calm. Cred că este cea mai potrivită clarificare pentru această zi de vibrație 10. Ne trebuie și calm să pornim cu bine la drum. Pot apărea astăzi revelații, oferte, oportunități sau conversații importante. Important este să nu ne certăm cu aliații, este un 28-10. Doi puternici se aliază în cuplu, în afaceri, în ce mai doriți voi și pun un proiect pe picioare. Deci toată lumea să fie calmă și fiecare să știe rolul și puterea de acțiune. Este bine să nu reacționăm impulsiv, să nu luăm decizii din grabă, frică sau, de ce nu, entuziasm exagerat. Luna plină amplifică emoțiile, iar ceea ce pare evident acum poate căpăta alte nuanțe după ce energia se așează. Așa că, înainte de orice, respiră, observă, ascultă-ți intuiția, apoi acționează. Adevărata putere nu aparține celui care reacționează primul, ci celui care vede limpede. În caz că aveți dubii, cei care ați cumpărat deja manualul Convergenței Divine, citiți prima parte. Trecem la mesajele cristalelor. Am ales astăzi setul de cărți oracol din Maghie de Cristale al doamnei Colette Baron Reid și să vedem ce doresc să ne spună pentru astăzi. Ce cristal dorește să ne dea un mesaj care să ne fie de folos în această zi. Și cred că vom porni bine la drum, pentru că la mine în brațe s-a așezat un pisoiaș care a pornit motorul și toarce.
A ieșit Euclas, numărul 19 din set. Cuvinte cheie pentru acest cristal: claritate, adevăr, decizie conștientă, înțelegere superioară. Euclas apare atunci când sufletul este pregătit să vadă lucrurile fără iluzii, fără așteptări. Vă aștept la cursul de discernământ, de observare și de vedere clară, fără iluzii. În ziua de lună plină, acest cristal simbolic ne amintește că multe răspunsuri există deja în interiorul nostru, dar pot fi acoperite de emoții, de zgomot mental sau influențe exterioare. Astăzi este momentul să te întrebi ce este cu adevărat important pentru mine, ce alegere îmi respectă valorile, ce trebuie să las în urmă pentru a merge mai departe. Euclas spune: claritatea este cea mai mare formă de protecție. Trecem la următorul set de cărți oracol din Crystal Grid Oracle Cards al doamnei Nicola McIntosh. Să vedem ce card dorește să ne clarifice și să ne îndrume în această zi. Bun. Au sărit chiar două. Spirit Guides, Celestit, da? Și The Seeing Eye, numărul 38. În primul rând avem ghizii spiritual prin Celestit. Celestitul este unul dintre cristalele asociate comunicării cu ghizii spiritual și cu planurile superioare ale conștiinței. Mesajul este foarte clar. Nu este singur. Astăzi primești ghidare prin sincronicități, vise, întâlniri aparent întâmplătoare, intuiții puternice, cuvintele altor oameni, simboluri repetate. Înainte de culcare poți adresa o întrebare ghizilor tăi și să ceri un răspuns clar prin vis sau printr-un semn pe care îl poți recunoaște. Luna plină amplifică receptivitatea spirituală, iar meditațiile făcute în această seară pot fi deosebit de profunde. Al doilea card, Septarian, The Seeing Eye, una dintre cele mai puternice cărți ale conștientizării. Vorbește despre adevăr, discernământ. E clar, s-au vorbit cu ghivii de la cursul meu, vă aștept. Percepție extinsă, capacitatea de a vedea ceea ce era înainte ascuns. În combinație cu runa Tir, mesajul, zic eu, e impresionant. Adevărul începe să iasă la lumină. Poate fi vorba despre adevărul dintr-o relație, dintr-un proiect, despre propria ta misiune, informații care devin publice, lucruri pe care până acum nu le-ai observat. The Seeing Eye spune: nu tot ceea ce vezi este adevărul, dar adevărul începe întotdeauna prin a fi observat. Mesajul unitar al zilei, dacă ar fi să unim tot ce s-a extras și s-a spus până la acest moment, Cartea Răspunsurilor ne spune să fim calmi înainte de orice alegere. Euclas, să vedem cu claritate, ne punem ochelarii acolo unde-i cazul. Spirit Guides, să avem încredere că suntem ghidați bine. The Seeing Eye, adevărul se relevează. Tir acționează cu onoare și integritate. Ehvaz, schimbarea, vrem sau nu vrem, este inevitabilă. Iar Bercana, să fim conștienți că după fiecare final începe o renaștere. Cărțile oracol lunare Neumond din Wasserman ne îndeamnă să îndrăznim să gândim diferit. Next Winter să așteptăm răspunsurile, pentru că nu întotdeauna vin instant, ci se coc în timp. Iar munții arată că obstacolele sunt doar niște trepte către o perspectivă mai înaltă. Dacă astăzi simți că viața își cere să alegi un nou drum, nu te grăbi, luna plină luminează ceea ce trebuie văzut, dar înțelepciunea apare atunci când liniștea ia locul impulsului. Curăță-ți cristalele, programează-le cu intenții curate și clare și permite ghizilor tăi spirituali să-ți arate următorul pas. Uneori cea mai importantă decizie nu este cea pe care o iei astăzi, ci starea de conștiință din care o vei lua. Iar Universul îți spune astăzi un lucru simplu și profund. Fii calm, privește cu ochii sufletului și vei recunoaște adevărul atunci când îl vei întâlni. Și încercați
să vedeți, să recunoașteți, să ascultați și muzica, sunetul, frecvența din fundal. O zi frumoasă în continuare, ne vedem cu bine și ne reauzim la o nouă ediție Numerologia Zilei.